Bine v-am găsit, prieteni! În urma solicitărilor voastre, astăzi mă voi ocupa de o altă prăjitură din rețetarul de cofetărie și anume ecler cu fondant. Voi face o variantă cu Nes, pentru că aceasta e preferata mea, dar o puteți transforma foarte ușor într-una cu ciocolată. Să trecem la treabă, zic! Ingrediente. Pentru ecler: 100 de ml de apă, poate fi înlocuită cu lapte, 50 de ml de ulei, poate fi înlocuit cu 50 de g de unt 82% grăsime, un vârf de cuțit sare, 100 de g de făină și 3-4 ouă. Pentru cremă: 500 de ml de lapte, 50 de g de amidon, 100 de g de ciocolată cu lapte, 2 gălbenușuri, 2 plicuri de zahăr vanilat, 2 lingurițe de cafea solubilă, adică 4 g. Pentru decor: 600 de g de fondant, 7 g de cafea solubilă, puțină apă, 50 de g de ciocolată neagră și puțin ulei. Vă recomand ca înainte de orice să faceți fondantul. Aveți toată rețeta explicată cu lux de amănunte la bomboanele fondante. O să apară chiar acum pe ecran un link către ea. Puteți să-l faceți și cu o lună înainte și să-l țineți într-o pungă bine sigilată. Această problemă fiind rezolvată, restul va fi floare la ureche. Aluatul pentru ecler: începeți prin a preîncălzi cuptorul la 220-230 de grade Celsius. Rețeta de cofetărie pentru acest produs este surprinzătoare pentru că folosește apă în loc de lapte și ulei în loc de unt. Eu o să mai adaug în schimb puțină sare. Desigur, voi puteți face cu lapte și unt, cojile de ecler ies mai gustoase așa, dar mi se pare că varianta aceasta economică se coace mai frumos, iar produsul final iese la fel de bun. Vă sfătuiesc să încercați ambele variante și să rămâneți exact cu cea care vă place. După ce apa a dat în fiert, am turnat toată făina odată și amestec până când toată se hidratează, adică să nu mai existe praf de făină. Pun acest aluat într-un castron și aștept să se răcească puțin, la o temperatură suportabilă pentru piele. Apoi începem să încorporăm ouăle, unul câte unul. După cum am explicat și la eclerul lebădă, la acest tip de aluat cantitatea de ou necesară variază. Este foarte important să puneți cât ou trebuie, pentru că el produce afânarea. Aici, spre exemplu, câteodată e nevoie de doar 3 bucăți, dar de cele mai multe ori aluatul e prea văscos și mai trebuie o jumătate de ou sau chiar un ou întreg. Cum fac atunci? Bat bine oul și adaug din el treptat. Cum știm cât trebuie? În principiu, trebuie să dați aluatului cât mai mult ou, dar fără să-l faceți prea moale. Pentru a da formă eclerelor, avem nevoie de un poș și de un dui zimțat. Se poate însă și fără dui, doar cu poșul tăiat. Pentru că cuptorul meu tinde să ardă la temperaturi mari, am pus în tavă câteva straturi de folie de aluminiu, iar deasupra o foaie de copt. Ca să nu se miște, o să o lipesc cu puțin aluat la colțuri. Pe spatele ei am desenat cu creionul niște linii de ghidaj, ca să fac eclerele de aceeași dimensiune. Numărul de bucăți care ies depinde în totalitate de cât de mari le faceți. Mie mi ies între 12 și 14 bucăți mici, de 11 cm lungime. Se dau la cuptor. Primul pas: țineți eclerele 5 minute la 220-230 de grade Celsius. Acest prim șoc determină creșterea produsului,
E normal în acest timp să simțiți un miros pronunțat de ou. Pasul 2. Micșorați temperatura la 190 de grade și le mai țineți 35 de minute. În acest răstimp, cojile de ecler se rumenesc și se usucă. Este foarte important să nu deschideți ușa cuptorului până spre sfârșitul timpului de coacere. La sfârșitul acestui timp, înșfăcați un ecler din cuptor și puneți-l pe masă. Dacă începe să se desumfle, înseamnă că nu s-a uscat suficient. Mai țineți 5-10 minute și repetați. Sunt gata acum. Sunt frumoase și blonduțe. Dacă alegeți să faceți rețeta cu lapte și unt, trebuie să știți că vor arăta mai brunete, ca la eclerul lebădă. Lăsăm să se răcească. În timp ce eclerele se coc, avem timp să facem și crema. Luăm ciocolata, punem puțin lapte peste ea și o dăm un minut la microunde. Apoi adăugăm cafeaua și zahărul vanilat. Amestecăm. La sfârșit, punem și gălbenușurile și amidonul. Lăsăm deoparte. Punem restul de lapte la fiert cu focul mic. Când dă în fiert, adăugăm pasta de ciocolată, apoi imediat amestecăm cutelul. Din momentul în care crema s-a îngroșat, mai trebuie ținută pe foc 3 minute, amestecând continuu, asta ca să gătim bine oul, amidonul și să obținem o cremă mai fină. Nu uitați, focul trebuie să fie mic tot timpul. Dacă gustați din ea, veți constata că este foarte puțin dulce. Așa trebuie să fie la eclerele cu fondant. Cred că vă dați seama de ce. Lăsăm să se răcească. Când și crema și cojile de ecler sunt reci, e timpul să le umplem. Voi folosi la umplut un dui cilindric cu deschiderea de 5 mm. Cu același dui, fac pe spatele eclerelor 4 găuri. Pun crema într-un poș cu acest dui. Umplu prăjitura prin găurelele făcute anterior. Încercați să puneți cât mai multă cremă posibil. După ce ați terminat de umplut toate eclerele, trebuie să le glazurăm în fondant. De data asta îl voi pune pe baie de aburi cu focul mic, nu mare, dar puteți folosi și metoda microundelor, așa cum am explicat la bomboanele fondante. Puneți cafeaua dizolvată în 5 lingurițe de apă. Dacă nu vreți cafea, înlocuiți cu aceeași cantitate de cacao. Amestecați constant și răbdător până când fondantul ajunge la o consistență semi-vâscoasă. Dacă e prea vâscoasă, mai puneți 1-2 lingurițe de apă, dar nu exagerați. Apoi doar cufundăm eclerul înăuntru. Lăsăm excesul să se scurgă și lăsăm să se întărească. Pentru un decor mai simpatic, putem să facem câteva linii cu ciocolată topită subțiată cu ulei. Ciocolata poate fi neagră sau albă, cum doriți. Și gata! O prăjitură de cofetărie la voi acasă, foarte bună și chiar foarte ieftină. Dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să o răsplătiți cu un like și să o dați mai departe și prietenilor voștri. Pupici dragilor, numai bine!